Dumnezeu mi-a spus cu cel puțin cam un an, circa un an în urmă, fix ceea ce spunea Răzvan ieri dimineață. Mi-a spus așa: Dragoș, oamenii vor cunoaște că sunteți copiii mei, că sunteți ucenicii mei, dacă vă iubiți unii pe alții. Și Dumnezeu m-a întrebat: tu vezi ce văd eu? Și am priceput, în Duhul am simțit ce vrea să-mi spună Dumnezeu. Sunt biserici care nu se iubesc unele pe altele. Spun că îl iubesc pe Dumnezeu, dar nu se iubesc ele. Păstori care nu se iubesc, lideri care nu se iubesc, membri care nu se iubesc și toți spun îl iubim pe Dumnezeu. Dar ce te desparte, frate, să dai mâna cu biserica, să dai mâna cu păstorul, să dai mâna cu lider? Ce te desparte? Păi, uite ce mă desparte. Ei cântă altfel, ei se roagă altfel, ei se comportă, au un stil de îmbrăcăminte de altă natură și nu pot să mă unesc cu... religia te desparte, formele te despart, tradiția te desparte. Cum poți să spui că îl iubești pe Dumnezeu care nu-l vezi și îl urăști pe fratele tău care îl vezi? Este imposibil asta, ești un mincinos. Dumnezeu ne cheamă la unitate, nu la forme de rugăciune, nu la forme de cântare, nu la forme de închinare, nu la forme de predicare, ci ne cheamă să ne iubim unii pe alții așa cum ne-a iubit El. Să ne unim. Și conferința aceasta are ca scop, unul din scopurile acestei conferințe este să ne cunoaștem, să ne unim și să proclamăm împreună că împărăția luminii este mai puternică decât împărăția întunericului. Când a prins o lumină în întuneric, se vede de peste tot. Lumina este mai puternică. Și tu ești o lumină. Nu o pune sub obroc, nu o ascunde. Nu te ascunde, vino împreună cu noi, ca să luminăm în Europa împreună, ca oamenii să vadă că Hristos este Domnul și nu este alt Dumnezeu în afară de El. Nu-i mai da dreptate lui Satan că e puternic. Criza financiară, criza mondială, boala, sărăcia, nevoile, păcatul, încercările, durerile. Nu trebuie să băgăm lucrurile astea în seamă. Hristos e mai tare decât toate lucrurile. Slăvit să fie Domnul! Noi ne bucurăm întotdeauna în Domnul. Dumnezeul nostru ne-a chemat să fim mai mult decât biruitori. Aleluia! Haideți să ne ridicăm în picioare. Tată, te binecuvântăm pentru aceste zile de har. Te binecuvântăm pentru această echipă de închinare și pentru acești lideri speciali. Te binecuvântăm pentru Sani, care este în Belgia împreună cu oamenii lui. Te binecuvântăm pentru Răzvan și pentru Lidia și pentru cei de la București. Te binecuvântăm pentru fiecare reprezentant de țară și de biserică care este în locul acesta. Slăvit să fie numele Tău! Îți mulțumim pentru această zi și ți-o dăruim ție să faci ce vrei cu ea, să faci ce vrei cu noi și să lucrezi după scopul Tău, după voia Ta și după planul Tău. Te iubim, Tăticule! Glorie lui Iisus! Aleluia! Amen! Mulțumim, Dragoș! Domnul să-ți răsplătească bunătatea, Dragoș, și efortul și sacrificiul. Să vezi promisiunile lui Dumnezeu împlinite în viața ta și a copiilor tăi. Te laud, Doamne, din toată, nu dintr-un sfert, nu din 30%, 90% nu e 100%, din toată inima. Mă închin împreună cu frații mei și laud numele Tău pentru bunătatea și credincioșia Ta, căci ți s-a mărit faima prin împlinirea făgăduințelor Tale. Auziți? Sigur se aude? Că știu, am înțeles că ieri nu m-ați auzit. Acum mă auziți? Nu prea, nu? Mai tare, frate, dă-i mai tare. Încă o dată, laud numele Tău pentru bunătatea și credincioșia Ta. Îmi place că avem asigurare și pe zi, și pe noapte, și pe veșnicie. Bunătatea se înnoiește în fiecare dimineață,
credincioșia ta mă păzește peste noapte. Și nu uita că în Fiul de Împărat tu ești asigurat. Aleluia! În Fiul de Împărat tu ești asigurat. Poate să zică dracu ce vrea el. Dracu a vrut să-mi ia și mie viața, nu? Și mie și lui Valei și la alții. A vrut să pună punct, dar Dumnezeu i-a dat un dos de palmă și a pus virgulă. Pentru că Dumnezeu hotărăște. Viața noastră este în mâna Lui, zilele noastre sunt în mâinile Lui, nu în mâinile diavolului. Așa că nu vă fie frică să cântați, nu vă fie frică să strigați. Chiar dacă vi se crapă buza, cântați Domnului cu bucurie. Tu ești Dumnezeul meu. Ce bine și ce plăcut e să vină frații împreună. E ca un de lemnul de preț care curge pe baloarul și curge în jos. Curge de pe cel uns, Domnul domnilor, Regele regilor, Iisus cel uns. Aleluia. Mersi, frate. Odată eram nedormit de 5 zile și conduceam înspre casă și nu mai puteam, mă durea rău de tot spatele. Mă venea să plâng și mă sună cineva noaptea, la ora 2, zice, ce faci, frate, mai trăiești? Trăiesc, frate. Zice, cum ești? Zic, varză. Zice, nu mai te plânge, stai liniștit că altul a stat în cuie pentru noi. Mamă, știi cum am condus până la Baia Mare? Hoi. Dacă ai o durere, dă-i-o Domnului, lasă să se ocupe. Duhule Sfânt, vino. Tu ești vrednic la laudă, tu ești împăratul gloriei, tu domnești. Nu este nimeni ca tine, tu ești minunat, Dumnezeu adevărat. De aceea laudă sufletul meu numele Tău. De aceea laudă sufletul meu numele Tău. În numele Tău, în numele Tău. Cu glasul meu strig către Tine, inima mea îți aparține, sufletul meu ți se închină, Iisus. Dar Tu ești bun și plin de iubire, eu nu cunosc pe nimeni ca Tine, de aceea vin să-ți mulțumesc. Eu voi binecuvânta numele Tău, Te voi înălța, Iisus, în lume, mai sus decât viața mea, mai sus decât Belgia. Eu voi binecuvânta numele Tău, Te voi înălța, Iisuse, Domnule, mai sus decât viața mea, mai sus de Austria, Germania, Franța, Europa, Te voi înălța. Înalță numele Domnului, glorifică-L pe Dumnezeu. Nu-i nimeni ca El, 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 nu-i nimeni ca El. Cu glasul meu, inima mea, sufletul meu, Tu ești bun și plin de iubire, eu nu cunosc pe nimeni ca Tine, de aceea vin să-ți mulțumesc. Voi binecuvânta Tău, Te voi înălța, Iisus, Domnul meu, mai sus decât viața mea, mai sus de chitara mea, mai sus de lucrarea mea. Eu voi binecuvânta numele Tău, Te voi înălța, Iisus, Domnul meu, mai sus decât viața mea, mai sus Te voi înălța. Aleluia, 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 numelui Tău, numelui Tău, aleluia.
Aleluia, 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 numelui Tău, numelui Tău. Aleluia, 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 numelui Tău, cântă cu mine. Aleluia, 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 numelui Tău, da, Domnului meu. Aleluia, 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 numelui Tău, doar numele Tău. Aleluia, aleluia, Tu ești vrednic, doar Tu, Iisus, doar Tu. Aleluia, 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 numelui Tău. Eu voi binecuvânta numele Tău, eu voi înălța, Iisus, în Domnul meu, mai sus decât viața mea. Doamne, Te voi înălța, eu voi binecuvânta numele Tău, Te voi înălța, Iisuse, Domnul meu, mai sus decât viața mea. Doamne, Te voi înălța, eu voi înălța, mai sus, mai sus, mai sus, numele Tău mare. Iisus, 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 eu voi înălța, mai sus, mai sus, mai sus. Ce vom înălța? Numele Tău mare. Iisus, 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 mai sus de cer, mai sus de timp, mai sus de veșnicii, mai sus de orice ar fi, mai sus de vise, mai sus de probleme, mai sus de nevoi, mai sus de nevoi, mai sus, mai sus. E totul despre Tine, e totul despre Tine, totul despre Tine. Nu este despre mine, nu este despre mine. Spune Domnul, e totul despre Tine, e totul despre Tine, Iisus. Nu este despre mine, nu, nu. E totul despre Tine și puterea Ta, Iisus. Nu este despre mine, nu, nu. Aleluia! Tată, e totul despre Tine. Vrem să ne micșorăm ca numele Tău să crească. Aleluia! Aleluia! Te laud de inima, căci bunătatea Ta se înnoiește dimineața. Doamne, căci bunătatea Ta se înnoiește dimineața. Se înnoiește pentru noi, se înnoiește pentru noi. Căci Tu ești bun și îndurarea Ta ține în veci. Căci Tu ești bun și îndurarea Ta ține în veci. Căci Tu ești bun și îndurarea Ta
ești bun și îndurarea ta ține în veci, căci tu ești mare și îndurarea ta ține în veci, căci tu ești drept și îndurarea ta ține în veci, căci tu ești bun și îndurarea ta ține în veci, căci tu ești bun și îndurarea ta ține. Haideți să ne ridicăm mâini către cer, căci tu ești bun și îndurarea ta ține în veci, căci tu ești bun și îndurarea ta ține, căci tu ești bun, căci tu ești bun și îndurarea ta ține în veci, căci tu ești bun și îndurarea ta ține în veci, căci tu ești bun și îndurarea ta ține în veci, căci tu ești Glorie ție, Tata! Glorie ție, Tata! Știi că Dumnezeu tot ce face, face motivat de dragoste. Nu face pentru că noi suntem buni, nu face pentru că noi merităm, ci face pentru că El este bun. El este singurul bun. Aleluia! Toată gloria e a Domnului, toată gloria e a Domnului, toată gloria e a Domnului, laudă leului. Toată gloria e a Domnului, toată gloria e a Domnului, toată gloria e a Domnului, laudă regelui. Din El, prin El și pentru El sunt lucrurile toate. Din El, prin El și pentru El sunt lucrurile noastre. Și voi! Din El, prin El și pentru El sunt lucrurile toate. Din El, prin El și pentru El sunt lucrurile noastre. Toată gloria e a Domnului, toată gloria e a Domnului, toată gloria e a Domnului, laudă regelui. Biserica, toată gloria e a Domnului. Haideți, fraților, că ăsta e proaspăt, nici eu nu-l știu. E a Domnului, toată gloria e a Domnului, laudă regelui. Din El, prin El, din El, prin El și pentru El sunt lucrurile toate. Din El, prin El și pentru El sunt lucrurile noastre. Din El, prin El, prin El și pentru El sunt lucrurile toate. Din El și pentru El sunt lucrurile
gloria ea Domnului. Laudă regelui, din el, prin el și pentru el sunt lucrurile toate. Din el, prin el și pentru el sunt lucrurile noastre. Din el, prin el, prin el și pentru el sunt lucrurile toate. Din el, prin el și pentru el sunt lucrurile noastre. Laudă! La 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 la. Toată cinstea este a regelui. Dă-i laudă! Toată cinstea este a regelui. Laudă Domnului. Tot creditul este al regelui. Creditul este al regelui. Creditul este al regelui. Laudă Domnului. Din el, prin el și pentru el sunt lucrurile toate. Din el, prin el și pentru el sunt lucrurile noastre. Din el, prin el, prin el și pentru el sunt lucrurile. Din el, prin el și pentru el sunt lucrurile toate. Azi începem. La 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 la. Noastre. Din el, prin el și pentru el sunt lucrurile. Din el. Ieri a vorbit fratele de trezire. Dar vreau să spun ceva, trezirea vine pe aripile laudei și închinării. Fiecare trezire în istorie a avut un sunet și un cântec. Biblia e plină de îndemnuri, cântați o cântare nouă. La biserica noastră, când cântăm o cântare nouă, stă să uită. Vreți să fiți în lucrările Duhului Sfânt, vreți să experimentați puterea Lui, trebuie să cântați cântecul Domnului peste națiune, nu cântecele alea pregătite. Avem și noi cântecele pregătite aici. Bărcuța o avem pregătită, dar Domnul ne-a zis mergeți puțin pe ape. Din el, prin el și pentru el sunt lucrurile. Din el, prin el și pentru el. Bine, Mirel, îmi place toaca aia, românească așa. El. Oh, toată gloria Domnului! Toată gloria ea Domnului! Toată gloria ea Domnului! Toată gloria ea Domnului! Laudă regelui! Haideți, leviților! Toată gloria ea Domnului! Toată gloria ea Domnului! Toată gloria ea Domnului! Laudă regelui! Laudă regelui! Cântă Domnul meu! Laudă regelui! Ridicăm numele lui Isus, pe Satanul doborâm. Noi ridicăm ce? Și cuvântul proclamăm. Noi ridicăm numele lui Isus, pe Satan îl biruim. Armele cu care noi luptăm
aruncăm în luptă, pe satana îl zdrobim. Curaj, noi ridicăm. Ce? Noi teritorii cucerim, cu tine noi ne aruncăm în luptă ca lei tineri. Cel neprihănit se aruncă în luptă ca un leu tânăr. Armele cu care noi luptăm sunt puternice, să doboare orice târitur, ca ziduri demonice. Armele cu care noi luptăm sunt puternice, la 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 la, să doboare orice târitur, ca ziduri demonice. Aleluia, hei, aleluia, hei, Domnul oștirilor cu noi. Noi biruim, hei, noi biruim, prin sângele sfânt al mielului. Și cu mâna sus, aleluia, hei, aleluia, hei, Domnul oștirilor cu noi. Noi biruim, hei, noi biruim, prin sângele sfânt al mielului. Ei, cine va putea, cine va putea, cine va putea sta împotriva mea? Cine va putea sta împotriva mea? Dacă Domnul e de partea mea, hei, cine va putea? Împotriva mea, dacă Domnul e de partea mea. În ploaie și furtună, tu ai fost credincios. În noaptea grea și rece, tu ne-ai fost adăpost. 1000 de ar să cadă, loviți la dreapta mea, eu sunt în siguranță în palma ta. Hei, cine va putea, cine va putea, cine va putea sta împotriva mea? Cine va putea sta împotriva mea? Dacă Domnul e de partea mea, hei, cine va putea, dar cine va putea, cine va putea sta împotriva mea? Cine va putea sta împotriva mea? Dacă Domnul e de partea mea, de mea potrivă. Și chiar de-ai mei părinți mă vor părăsi, tu mi-ești părinte și credincios vei fi. Și chiar de-ai mei prieteni azi mă vor trăda, eu sunt în siguranță. Încă o dată strofa asta. Chiar de-ai mei părinți mă vor părăsi, tu mi-ești. Și chiar de-ai mei prieteni azi mă vor trăda, eu sunt în siguranță în palma ta. Hei, cine va putea, dar cine va putea, cine va putea sta împotriva mea? Cine va putea sta împotriva mea? Dacă Domnul e de partea mea, hei, cine va putea, cine va putea, cine va putea sta împotriva mea? Cine va putea sta împotriva mea? Dacă Domnul e de partea mea, de mi-ar sta împotrivă cel rău cu astea sa, nu mă voi teme, Doamne, ești ocrotirea mea. Chiar dacă cel rău sapă mereu la groapa mea, eu sunt în siguranță în palma ta. Cine va putea, cine va putea sta împotriva mea? Cine va putea? Dacă Domnul e de partea mea. Și biserica, cine va putea? Cine va putea? Nici moartea, nici viața, nici îngerii din ceruri, nici stăpâniri domnii nu mă vor despărți. Nici viața, nici moartea, nici foametea nu mă va despărți de dragostea lui. Asta e din Roman, știți capitolul, nu? De acolo inspira cântecul. E de la fratele David și de la fratele Pavel. Au făcut un cântec împreună. Cine va putea? Cine? Când eram în Transnistria cu Vale și ne luat aia pașapoartele, 3 zile nu le-am văzut. 3 zile. Și mă gândeam, lasă Vale, e ok, le trimitem la fete câte un mesaj, ne-or trimite ăștia prin Siberia, îl slujim pe Domnul pe acolo, scăpăm noi cumva.
Dar dacă Dumnezeu e cu tine, nimeni nu poate să stea împotrivă. M-am uitat în ochii la soldatul ăla rus și am văzut frică. Și am început să mă rog pentru el. Și se uita la mine. Panimaiu, nu e Panimaiu. Zic eu, stai liniștit că eu Panimaiu foarte bine. Aleluia! Panimaiu foarte bine. Domnul e cu noi, fraților. Avem pe Dumnezeu și Biblia spune că ne poartă întotdeauna în carul Lui de biruință. Fie că ești pe minus, fie că ești pe plus, de fapt ești în carul Lui de biruință. Mie de-aia mi-a căzut părul că a fost carul cu prea multă viteză și aleluia! Că Domnul lucrează și cu viteză! Aleluia! Fii nepăsător, nu mai fi supărat. Deschide-ți inima și primește-L pe împărat. Chiar dacă ai căzut, chiar dacă ai eșuat, El te ridică, azi rămâi curat. Bine ai venit, omule, la rug aprins. Chiar dacă ești rece, tu vei fi reaprins. Și de ești căldicel, tu nu poți rămâne așa, căci focul lui Hristos îți aprinde inima. Doamne, nu mă lăsa, aprinde-mă azi inima și fă-mă un rug aprins, să fie o mărturie până la sfârșit. Dar Doamne, nu mă lăsa, aprinde-mă azi inima și fă-mă un rug aprins, să fie o mărturie până la sfârșit. Străini și călători, noi suntem pe acest pământ, dar plini de puterea Duhului Cel Sfânt. Candelele goale fie pline de ulei, ca fecioarele înțelepte pregătite să veghem. Dumnezeul meu este un foc mistuitor, lui să-i te închin, de El să fii ascultător. Azi eu nu mai vreau foc străin în viața mea, dar focul lui Hristos să-mi aprindă inima. Doamne, nu mă lăsa, aprinde-mă azi inima și fă-mă un rug aprins. Un rug aprins, un rug aprins. Dar Doamne, nu mă lăsa, aprinde-mă azi inima și fă-mă un rug aprins, să fie o mărturie până la sfârșit. Sună bun pentru Hristos și nu-mi e rușine așa, El e calea, adevărul, numai El e viața mea. Sunt nebun pentru Hristos și nu-mi e rușine așa, El e calea, adevărul, numai. Sunt nebun pentru Hristos și nu-mi e rușine așa, El e calea, adevărul, numai El e doza mea. Sunt nebun pentru Hristos și nu-mi e rușine așa, căci focul lui Hristos Auziți sunetul ăsta? Dumnezeu a promis că sunetul ăsta îl va duce la națiuni. Știi ce au zis irlandezii când au venit în România, ucrainienii, ungurii? Toți pot să-l facă. De ce? Pentru că Dumnezeu îl împrăște și profeția a fost așa: înainte să vă dați seama, sunetul ăsta va merge la națiuni. Pentru că Dumnezeul nostru folosește sunetul românesc, sunetul balcanic să-l ducă mai departe și pe asta
să ducă trezirea lui. Nu o să vă cânt piesa Eu mi-s Doamne pui de dac, pentru că știu că nu vă place. Dar îi zice un pastor baptist lui Vali, zice: auzi Vali, eu nu pot să cânt ca Sani, că mie mi-e frică de dracu. Zice, lui ăsta nu știu ce are. Zice, ori e cu el, ori chiar e de adevăratele. Hristos e mai puternic. Fraților, vă e frică de dracu? Nu poate să vă ia nimic. Hristos l-a biruit. Spune împreună cu mine: diavole, Hristos te-a biruit la cruce. Diavole, Hristos te-a biruit la cruce. Am pus-o pe femeie să zic așa cu Vali și zice: nu, Hristos nu m-a biruit la cruce. Mustră-te, Domn! Hristos te-a biruit la cruce, zi după mine. O reșit 3 cu 2, 5 draci o reșit din ea. Doamne, nu mă lăsa, atinge și Rusia, atinge Europa, atinge, Doamne, America, Canada, Australia și, Doamne, nu mă lăsa. Să am loc în viața mea pentru altă voie. Știți, viața Domnului Iisus Hristos e sumarizată într-un singur verset. Ioan 6:24. Am coborât din cer să fac nu voia mea, ci voia celui ce m-a trimis. Îmi place de Ioan și de Cornilescu că au pus nu înainte de voia mea și voia ta. Domnul Iisus Hristos n-a fost pe pământ să facă voia Lui, să-și împlinească lucrarea Lui, să împlinească visul Lui, să împlinească trezirea Lui. A fost să dea trezirea pentru o generație, pentru că Tatăl vrea să viziteze planeta. Amin? Aleluia! Noi suntem purtătorii acelei prezențe, chivoate mergătoare. Mi se face rău când aud pocăiții: bine ați venit la casa Domnului. Nu există casa Domnului, tu ești tu. Noi suntem templul Duhului Sfânt. Și trebuie să te gândești bine unde vrei să trăiești, în vechiul legământ sau în noul legământ. Noi suntem temple ale Duhului Sfânt. Dumnezeu locuiește în noi, nu locuiește în temple. Bine ați venit la părtășie, cântați laudele lui Dumnezeu în adunarea credincioșilor. Ava, aprinde viața mea, rece nu mă lăsa, rece nu mă lăsa. Ava, aprinde viața mea, rece nu mă lăsa, rece nu mă lăsa. O, Doamne, nu mă lăsa, aprinde-ți inima, fă-mă rug aprins, să fiu mărturie bună. Oh, Doamne, nu mă lăsa, focul Tău, focul Tău, focul Tău. Aprins ca lui Isaia, dă-mi un foc aprins ca lui Ieremia, dă-mi un rug aprins ca lui Moise. Atinge-mă, atinge-mă, dă-mi cărbune aprins ca lui Isaia, dă-mi un foc aprins ca lui Ieremia, dă-mi un rug aprins ca lui Moise, dă-mi o neprihănire ca lui Ioan.
cuprinde viața mea, rece nu mă lăsa, rece nu mă lăsa. Ava, dă foc la viața mea, rece nu mă lăsa, rece nu mă lăsa. Am prieteni care au fost stinși de țărână, așa cum a predicat Vali, de țărâna Occidentului, de țărâna Americii. Am colegi de facultate în America care, slavă Domnului, mulți dintre ei sunt bine, dar am și care au fost stinși de țărână. De țărâna banilor, de țărâna materialismului, de țărâna confortului. Sunt creștini de fotoliu. Eu nu vreau să fiu creștin de fotoliu, frate. Vreau să-mi suflic mâinile, să mă duc să bag mâinile împreună cu Creatorul meu în lut. Aleluia, șaraba, canda, saridoso. Tată, să mulțumesc. Mai vrem să mai cântăm o dată refrenul ăsta și vreau să întinzi mâinile să primești focul de la Dumnezeu. Este un foc care El vrea să ne-l dea. El este un Dumnezeu, El este sfânt, El este dragoste, dar este foc mistuitor. Și dacă nu te mistuie Dumnezeu, te va mistui altceva. Vreau să mă mistuie Dumnezeu, să fiu întotdeauna înmărmurit, înnebunit, îndrăgostit de fața Lui și gloria Lui. Aleluia! O singură pasiune, Hristos. Ava, pe viața mea, rece nu mă lăsa. Ava, ești pasiunea mea, ești pasiunea mea, rece nu mă lăsa, rece nu mă lăsa.